Zice, părinte, ma ta știi ce înseamnă în fiecare zi de dimineață până seara să-ți reproșeze soția că te uiți după alte femei? Zic, scoate-ți ochii, mă. Cum, părinte, sunteți sănătos? Dacă... Eu ce să-ți fac? Ea de ce și-a luat un bărbat cu ochi? De ce nu și-a luat un ruan? Dar nu vede. Acum m-am prins ce spuneți. Da, las că mă duc acasă și îi spun așa. Și s-a dus acasă la soție și i-a spus, a zis, părintele, că dacă crezi că mă uit după alte femei, să-mi scoți ochii. Păi și ce-ți fac cu tine, orb? Ei, atunci ia-mă așa cum sunt și nu mai fi geloasă. Și a venit și ea și s-a spovedit după aia, s-a mai potolit, adică i-am explicat, fatul, e al tău. Aveți 3 copii, tu l-ai luat, tu l-ai ales, el te-a ales pe tine, muncește pentru tine, aveți o casă, o masă, nu vi se pare că vă prostiți, oameni? Zice, părinte, ma ta știi ce înseamnă în fiecare zi de dimineață până seara să-ți reproșeze soția că te uiți după alte femei? Zic, scoate-ți ochii, mă. Cum, părinte, sunteți sănătos? Dacă... Eu ce să-ți fac? Ea de ce și-a luat un bărbat cu ochi? De ce nu și-a luat un ruan? Dar nu vede. Acum m-am prins ce spuneți. Da, las că mă duc acasă și îi spun așa. Și s-a dus acasă la soție și i-a spus, a zis, părintele, că dacă crezi că mă uit după alte femei, să-mi scoți ochii. Păi și ce-ți fac cu tine, orb? Ei, atunci ia-mă așa cum sunt și nu mai fi geloasă. Și a venit și ea și s-a spovedit după aia, s-a mai potolit, adică i-am explicat fatul. E al tău. Aveți 3 copii, tu l-ai luat, tu l-ai ales, el te-a ales pe tine, muncește pentru tine, aveți o casă, o masă, nu vi se pare că vă prostiți, oameni?